Dragi privitori, vă salut! Bine ați venit la cea de-a 81-a ediție a rubricii Ochiul Inteligent. Din păcate avem noutăți foarte proaste pentru regiunea noastră, pentru Europa în general. În această noapte, Rusia fascistă a atacat Polonia, țară membră UE și NATO. Au atacat-o cu un roi de drone Shahed. Numărul acestora se precizează încă, de la 8 până la 13 drone, dar primele drone care au fost interceptate și care au amenințat Polonia s-au dus deasupra aeroportului din orașul Joshiv, care este un aeroport hub, adică un punct infrastructural foarte important pentru aducerea armamentului din partea țărilor NATO și inclusiv din Statele Unite ale Americii, din alte țări europene, armament care este predestinat Ucrainei pentru a rezista în acest război. Atenție, eu am spus a rezista, pentru că a învinge Rusia în acest război este nevoie de intervenția trupelor, forțelor țărilor NATO, altfel Rusia nu va fi învinsă din păcate. Deci aeroporturile civile din Polonia au fost închise. Această informație a fost confirmată de premierul Tusk, care a întrunit într-o ședință urgentă Consiliul de Securitate al Poloniei. Polonia cu ajutorul aviației sale și a partenerilor au fost ridicate avioane în cerul Poloniei și din partea Olandei și din partea României, trebuie să știți acest lucru. A reușit să neutralizeze aceste drone. E adevărat că o dronă a nimerit într-o casă de locuit. NATO a emis un comunicat de presă prin care spune că acest atac cu drone al Rusiei fasciste nu este un motiv pentru a declanșa activarea sau pentru a activa articolul 5 al Tratatului Nord-Atlantic, adică atunci când o țară membră NATO este atacată, celelalte țări membre NATO trebuie să intervină și ele pentru a asigura o apărare comună. Este acesta un motiv pentru a ne gândi că se va porni o escaladare a conflictului la scară largă? Da, sigur. Trebuie să știți că în sursele de informare deschisă, care sunt accesibile pentru toată lumea, în aceste zile se vorbea deja despre un posibil atac al Rusiei fasciste asupra Poloniei, chiar dacă anterior mai mult se vorbea despre provocări organizate la frontiera cu țările Baltice. Țările Baltice de mult se pregătesc de acest război cu Rusia, au început edificarea unei frontiere murale sau fortificate cu Rusia. Rusia are și acum planuri în raport cu orașul estonian Narva, care este un oraș rusofon. Acolo locuiesc mai cu seamă ruși, mai mulți ruși, și ar fi intenționat și acum intenționează de fapt să meargă după scenariul Lugansk, Luhansk, Donetsk, așa cum a făcut-o în Ucraina, și să declare o republică, de exemplu, independentă Narva. Dar uite că s-a declanșat acest atac împotriva Poloniei, chiar dacă ieri, exact ieri, jurnaliștii care au canale de YouTube din Ucraina și care sunt la curent și cu insider și toate celea, de fapt, unii din ei de mare autoritate au spus că ei nu cred că Rusia fascistă ar putea să atace Polonia pentru că nu are resurse. Uite că Rusia a făcut acest lucru, este vorba de regimul fascist de la Kremlin, el testează NATO și, dacă țineți minte, eu v-am vorbit despre acest lucru, poate chiar ceva mai puțin de un an în urmă, când spuneam că rușii nu se vor opri la Ucraina, că ei vor începe un război hibrid și deja l-au început. O investigație suedeză ne pune la curent că în ultimele 3-4 luni, 123.000 de zboruri civile cu avioane deasupra Europei au avut probleme cu blocarea sau cu bruierea semnalului GPS și au pus în pericol viața tuturor pasagerilor, și lucrurile astea au fost făcute de Rusia fascistă, iar aparatele de bruiaj sunt localizate, așa cum ne arată investigația serviciilor de inteligență suedeză, la Sankt Petersburg, la Kaliningrad sau Königsberg, în regiunea Rostov, și acest
acest bruiaj al GPS-urilor face parte de asemenea din războiul hibrid foarte, foarte agresiv pe care îl duce Rusia împotriva întregii Europe și nu doar împotriva Republicii Moldova. Republica Moldova probabil că nici nu pot să-l numesc desert, este așa, o bobiță de ceva pe care Rusia într-un moment poate să o înghită. E suficient să trimită un roi de drone deasupra Chișinăului și vreo 2 rachete și s-a terminat cu Republica Moldova și s-a terminat cu toate visele pe care cetățenii Republicii Moldova astăzi le mai leagă de acest stat în derivă identitară. În lume se petrec lucruri foarte neplăcute. În primul rând, revenim la acel summit al dictatorilor din Asia, faptul că acolo s-au întrunit Putin, liderul Coreei de Nord, liderul Chinei, care își dorește să devină cel de-al doilea pol economic, politic pe mapamond și să fie o contrabalanță vis-a-vis de Statele Unite ale Americii. India s-a raliat acestui summit. Deci după acest, și să știți că mai cu seamă China, desigur că nu își dorește încetarea războiului Rusiei împotriva Ucrainei, pentru că Rusia, din cauza sancțiunilor, nu poate să-și asigure o bună funcționare a complexului economic militar și foarte, foarte multe componente le importă, mare majoritate din China. Chiar există chiar și drone completamente asamblate în bază, fie în Rusia, fie chiar în China, cu elemente chineze, de producție chineză. Există și componente aduse prin căi obscure din statele membre ale Uniunii Europene și chiar din Statele Unite, dar ele sunt mai puține. De aceea China are tot interesul să incite Rusia să ducă acest război mai departe, pentru că așa va păstra statutul de vasal al Rusiei vis-a-vis de China. Despre acest lucru v-am vorbit în ediția precedentă. Cu vreo 2 zile în urmă, Israelul a lovit capitala Qatarului, Doha, unde a lichidat, așa spun serviciile de inteligență israeliene și militare israeliene, a lichidat conducerea Hamas, pentru că Israelul, știți bine, de atunci, de la 7 octombrie 2023, duce și el un război împotriva tot ce înseamnă terorism în Orientul Mijlociu și încă nu și-a eliberat toți ostatecii care au fost luați atunci, mulți din ei au fost omorâți. De aceea Israelul nu prea se consultă nici cu Trump, nici cu Statele Unite, își duce de unul singur această luptă grea pentru a supraviețui. În zilele acestea se spune că dronele care au atacat Crimea, dronele ucrainene care au atacat Crimea, știți că ucrainenii atacă doar stații de prelucrare a petrolului, stații, benzinării și așa mai departe, puncte strategice militare, și se spune că în cadrul unui astfel de atac al Ucrainei asupra Crimeei, se spune că la Sochi se afla Putin sau dublorul său sau soția sa, cel puțin se spune că Putin era pe acolo. Asta a spus-o și purtătorul de cuvânt și într-un fel, dacă ar fi să examinăm, se pare că Rusia și-a răspărul nu doar asupra Ucrainei, dar și a țărilor europene membre NATO, pentru că Donald Tusk ieri a declarat că de vineri începe închiderea frontierei între Polonia și Belarus. Atenție, frontiera între Polonia și Belarus, care este traversată de cale ferată pe care sunt transportate mărfuri din China către Europa. Repet, mărfuri din China către Europa. Vinerea aceasta trebuie să se întâmple închiderea acestei frontiere. Iată de ce atacul asupra Poloniei pare a fi nu ca o răzbunare, dar o provocare a Rusiei și o afirmare a sa că este gata să escaladeze mai departe acest război și că este gata să-l ducă la nesfârșit nu doar împotriva Ucrainei, ci să atace și țările membre UE și NATO. Știți foarte bine că președintele Poloniei, Karol Nawrocki, a vizitat Casa Albă recent, s-a întâlnit cu Donald Trump și știți că Nawrocki, chiar dacă este exponentul mișcării suveraniste din Polonia, are un discurs anti-Putin și anti-rusesc foarte pronunțat. Deci, întâlnirea lui Nawrocki cu Trump se pare că tot a enervat Rusia și Rusia a hotărât să demonstreze că de fapt este în cot Kremlinului fascist, este în cot de tot ce vrea Trump, de invitațiile la dialog, de invitații de a încheia pacea, de invitații de a încheia focul pe linia frontului și așa mai departe.
Doar oamenii cu discernământ și oamenii care cunosc ce înseamnă cizma rusească, Imperiul Rusesc, știu și afirmă cu toată certitudinea și rațiunea ființei lor existențiale că Rusia niciodată nu va merge la concesii, Rusia nu va accepta pacea, Rusia va merge mai departe pentru că Rusia așa a fost dintotdeauna. De-a lungul secolelor, Rusia a fost un imperiu al răului care a semănat doar moarte, care a semănat doar războaie și care mereu și-a dorit teritorii străine. Din păcate, lucrul acesta nu vrea să-l înțeleagă, sau poate nu poate să-l înțeleagă Trump. Trump a capitulat în fața regimului fascist de la Kremlin. Aseară, când ieșea dintr-un restaurant la Washington, el a fost întrebat ce părere are despre atacul cu drone al Rusiei fasciste asupra Poloniei și Trump a dat de mână și a urcat în automobilul său. Deci, dragi privitori, a venit timpul să spunem cu voce tare. Eu am fost prima, apropo, în Republica Moldova, prima persoană care a ieșit cu critici la adresa lui Trump, pentru că Trump din cea de-a doua cadență nu este deloc Trump din prima cadență. Trump din cea de-a doua cadență a capitulat în fața Rusiei putleriste și, din păcate, a cedat fanionul celui mai puternic stat din lume de pe glob, statului căruia îi pasă de democrațiile lumii, iar pe interior, chiar dacă Trump spune că el se concentrează pe problemele de interior, a început o vânătoare de vrăjitoare. Este declanșat un adevărat război împotriva migranților, sunt arestați, sunt fugăriți, Trump folosește Garda Națională pentru a dispersa acești migranți de toate soiurile, de pe toate continentele, inclusiv emigranți care au venit în Statele Unite mulți ani în urmă și au permis de ședere și au și cetățenie americană. Deci este un dezastru ceea ce se petrece acolo, dar faptul că Trump a capitulat sau a făcut așa ca America, Statele Unite ale Americii, să capituleze în fața unui fascism precum este cel rusesc, desigur că îl pune într-o situație foarte dezavantajoasă, dar el lucrul ăsta poate că nu vrea să-l înțeleagă, are și el deja 79 de ani și după cum vă spuneam, este un mare dar să-ți păstrezi mintea și rațiunea până la adânci bătrânețe, cum spunea bunica mea Elena, Dumnezeu să o odihnească în pace, spunea că își dorește ca să ajungă cu mintea trează până în ultimele clipe ale vieții sale. Din păcate, lucrul ăsta nu le este dat tuturor. Dragi privitori, în condițiile în care Statele Unite ale Americii au capitulat în fața fascismului rusesc, Europa cumva s-a pomenit de una singură și acum este foarte important ca Uniunea Europeană să-și strângă rândurile așa precum a făcut-o. Să știți că acest atac al rușilor împotriva Poloniei vine într-un moment foarte neplăcut sau prost pentru Franța. În Franța a picat guvernul, în Franța s-a pornit o mișcare asemănătoare cu cea a les gilets jaunes, da? Deci vestele galbene, care a existat cu vreo 3 ani în urmă, 4, acum această mișcare se numește altfel, s-au declanșat greve și Franța cumva este foarte concentrată pe constituirea noului guvern și pe problemele sale interne. Dar eu cred că Emmanuel Macron, alături de Friedrich Merz și de alți lideri europeni, vor lua deciziile care trebuie. Se pregătește cel de-al 19-lea pachet de sancțiuni, dar dragi privitori, așa cum vă spuneam, aceste sancțiuni ar fi fost foarte bune în lupta împotriva Rusiei fasciste, în lupta regimului fascist de la Kremlin, dacă ar fi fost luate imediat, deodată, de la bun început al războiului, dar încă și mai bine în 2014, atunci când rușii au anexat Crimea. Lentoarea cu care se mișcă Occidentul face ca mii de vieți ale ucrainenilor să fie sacrificate pe front și în zonele civile, pentru că Putin omoară oameni civili de unăzi pe teritoriul ocupat al Donetskului, într-o localitate. Dronele rusești au bombardat deci un centru unde se repartiza pensia. 24 de pensionari au fost omorâți pe loc. Dragi privitori, am ajuns la tema Donetskului și vreau să vă spun doar în 2 cuvinte, trecând lejer la ceea ce se petrece în Republica Moldova. Când deschizi știrile, portalurile de știri din Republica Moldova,
sau site-urile sau privești televiziunile din Republica Moldova, se creează impresia că Republica Moldova este buricul pământului și lumea se învârte doar în jurul Republicii Moldova. Ieri, de exemplu, toată lumea era extaziată de discursul Maiei Sandu în Parlamentul European. Dragi privitori, oricât de frumos ar fi fost acest discurs, și apropo eu l-am ascultat cap-coadă și prima, știți că eu am o atitudine foarte critică față de tot în viața asta, pentru că e bine să fii critic, să fii autocritic, să nu-ți placă ceea ce ai făcut azi, să refaci sau un articol științific care l-ai scris ieri, sau rânduri pe care le-ai așternut, sau un tablou pe care l-ai pictat, îl retușezi a doua zi, a treia zi și așa mai departe până când obții un rezultat mai bun. Este foarte bună această atitudine și din păcate nu toată lumea înțelege acest lucru. Deci Maia Sandu în primul rând a vorbit în limba engleză. Putea să vorbească în română cap-coadă, de la începutul discursului până la sfârșit, pentru că în Parlamentul European stă dita mai delegația României, compusă din politicieni români, și limba română este limba oficială a Parlamentului European. Eu consider că nu era nevoie ca Maia Sandu să vorbească în limba engleză. Ceva a vrut să demonstreze ea, că ea știe să citească în limba engleză? Păi și nepoțelul meu știe să citească și în engleză, și în greacă, și în georgiană, și în franceză, și în arabă, și în ebraică. Și are 7 ani. Deci și eu sunt poliglot. Dar asta nu este un motiv ca să vorbești în limba engleză în Parlamentul European, pentru că limba unui popor, a unei națiuni, este axa identitară, este fundamentul unei țări. Dar deoarece Maia Sandu nu recunoaște că noi suntem români, desigur că ea a vorbit în limba engleză. S-a adresat în limba română doar la finele discursului. Și a zis că mă adresez către poporul meu. Iar în discurs a folosit, ca de obicei, termenii popor moldovenesc, moldovenii, Moldova. Atenție, nu Moldova, ci Republica Moldova. Nu moldoveni, ci cetățeni moldoveni. Nu popor moldovenesc, el nu există, asta este narativ rusesc. Dar îmi dau bine seama că Maia Sandu face acest lucru deliberat, pentru că ea vrea să se confunde cu discursul partidelor rusești, care sunt copios finanțate de Kremlin, și să aibă cât mai mulți alegători la parlamentarele din această toamnă. Deci tot internetul era extaziat. Vai, mă mândresc, vai, mă mândresc. Doamnelor și domnilor, cu ce să ne mândrim noi, cetățenii Republicii Moldova? Uitați-vă ce s-a întâmplat în această noapte. Polonia a fost atacată de Rusia fascistă. Polonia este dita mai țară, membră NATO, membră UE, are armată. Și articolul 5 al Tratatului Nord-Atlantic n-a fost declanșat. Eu consider că noi ne aflăm într-un pericol de moarte, un pericol foarte, foarte grav. Și în condițiile acestea, toată brambureala asta cu alegerile parlamentare este mai mult decât ineficientă. Din păcate, așa cum am spus-o de 1000 de ori, partidele rusești, nu sunt pro-ruse, ele sunt partide rusești, jet be jet, finanțate din bani rusești, cu lideri care se fac vinovați de finanțare ilicită a partidelor, care se fac vinovați de corupție electorală, au fost admise în aceste alegeri. Aceste partide trebuiau să fie dizolvate, anihilate, în baza unei legi antirașism, antiputinism. Nu s-a făcut. Ele au fost lăsate să participe la alegerile din toamnă. Eu consider că în Republica Moldova a venit timpul să fie reintrodusă starea excepțională. Cei care nu sunt de acord cu mine nu este neapărat să mă ofensați, pentru că în ultimele zile, din cauza opiniilor pe care le-am exprimat și atunci când am argumentat de ce nu votez partidul PAS, am fost atacată de o manieră foarte josnică și urâtă. Eu am spus de ce nu votez eu PAS. Eu nu v-am invitat pe voi să votați într-un anume fel. Eu am spus că eu nu votez PAS, am argumentat de ce și am spus că voi vota unioniștii și v-am dat indicații care sunt cele 3 partide unioniste fiabile pe care le puteți vota. Deja fiecare este liber să acționeze cum dorește, dar desigur că nici într-un caz să nu voteze partidele rusești, pentru că din păcate guvernarea PAS, care a avut până și cuțitul în mână
care a avut majoritate parlamentară calificate pentru a face ordine în tot ceea ce înseamnă coloana 5-a din Republica Moldova, nu a făcut acest lucru. S-a complecut în a-și lăsa contracandidați la alegeri pentru a crea o opoziție facilă. Desigur că Șor, Dodon, asta este o opoziție facilă. De ce PAS nu s-a îngrijit să-și lase alt tip de opoziție, să-și lase partide unioniste și europene, pe eșichierul politic din Republica Moldova. Dacă vreți să se realizeze ceva, și asta doar în condițiile de pace, dragi privitori, trebuiau lăsate doar partide pro-europene și unioniste. Nu trebuiau tolerate. De ce, domnule Dodon, care a fost învinuit de trădare de patrie, care în dosarul său, în dosarul căruia sunt probe ineluctabile despre faptul că este un corupt, că a luat bani de la Plahotniuc și așa mai departe, apropo de Plahotniuc și Țuță, voi reveni și la ei acum. De ce asta continuă să fie în campanie electorală și să fie votat? Păi da, probabil că Maia Sandu se pregătește să facă, nu Maia Sandu, partidul ei, dar să știți că PAS nu este condus de Grosu, este condus de Maia Sandu. Grosu are 0,7, atenție, 0,7 în sondaje, dar vă asigur că dacă sondajele ar fi corecte, el n-ar avea nici 0,1 de popularitate. Deci PAS este Maia Sandu, să fie foarte clar. Acolo un partid, în afară de autoritatea Maia Sandu, nu există nimic. Deci PAS este identificat cu Maia Sandu, cum era înainte. Мы говорим Lenin, подразумеваем партия. Мы говорим партия, подразумеваем Lenin, că vorba unui politician rus pe fostul teritoriu al Uniunii Sovietice, orice partid te-ai apucat să faci, oricum iese un partid comunist. Până la urmă, PAS a ieșit un fel de partid comunist cu veleități europene, că tot ne facem moldoveni, a exclus discursul unionist în spațiul public și așa mai departe. Deci, dragi privitori, în condițiile în care războiul se apropie tot mai mult de ușile noastre, este nevoie de a întruni Consiliul Securității de pe lângă președinție și să fie luate niște măsuri. Eu cred că e nevoie de o situație excepțională. Trebuie să fie, Polonia deja face mobilizarea rezerviștilor. Trebuie să fie toată lumea în alertă și să vedem ce facem. De când am sugerat că Republica Moldova are nevoie de un acord în domeniul securității militare cu Ucraina și România, cu România și Ucraina. Uitați-vă, Ucraina s-a oferit să ajute Polonia. Armata Ucrainei la ora actuală este cea mai puternică armată din NATO. Ucraina bate la ușile NATO și tot administrația Trump și emisarii săi spun că nu, cu Ucraina nu va fi primită în NATO. Domnilor, nici nu are nevoie. Ucraina este cea mai puternică armată din Europa la ora actuală și noi avem nevoie de o garanție a securității. Nimeni nu vorbește despre garanțiile securității. Este plină campanie electorală. Toată lumea spune minciuni despre cum va plăti pensii și salarii. Domnilor, nu-i de unde. Pensiile bugetarilor și salariile astea se plătesc din bani europeni, pentru că economia Republicii Moldova nu funcționează. Noi, din păcate, avem prea mulți funcționari, prea mulți bugetari și ei sunt plătiți tot din bani europeni. Deci, la ora actuală, dragi privitori, unica soluție rapidă, viabilă, urgentă este unirea Republicii Moldova cu România. Repet, unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru, cât nu este târziu. Am o întrebare publică pentru Maia Sandu. Dragă președintă, dragă Maia Sandu, eu v-am votat pe dumneavoastră în turul 2 de scrutin și în primul tur de scrutin, pentru că ați fost soluția, nu salvatoare, soluția acceptabilă pentru Republica Moldova. Unioniștii n-au trecut în al doilea tur de scrutin, v-am votat. Ați făcut foarte, foarte multe greșeli. Faptul că toată lumea vă laudă și vă ridică în slăvi este plăcut pentru dumneavoastră, vă înțeleg, dar vreau să vă întreb următoarele. Sunteți la cel de-al doilea mandat. Dumneavoastră și anturajul dumneavoastră califică acțiunile dumneavoastră, discursurile dumneavoastră drept istorice. Să ne imaginăm scenariul că războiul nu intră pe ușa Republicii Moldova. O să vă duceți până la capăt mandatul până în 2028. Cineva va veni în locul dumneavoastră. Dumneavoastră veți pleca
Poate de la președinție, poate veți ajunge din nou în Parlamentul Republicii Moldova, dacă veți dori, desigur, dar nu este garantat acest lucru. Dar partidul dumneavoastră, fără dumneavoastră, nu va valora nimic. Dumneavoastră sunteți autoritatea în acest partid. Dincolo de calificativele pe care vi le acordă anturajul dumneavoastră, discurs istoric, prestație istorică și așa mai departe, eu cred că în sinea dumneavoastră vă dați foarte bine seama că nimic istoric în asta nu este. Dar dacă dumneavoastră ați avea curajul să ieșiți azi în fața cetățenilor Republicii Moldova și să le spuneți că integrarea europeană este un parcurs bun, interesant, dar este de lungă durată, pentru că lucrul ăsta îl înțelegeți și dumneavoastră, și cei din partidul dumneavoastră, și consilierii dumneavoastră. Și să spuneți, războiul bate la ușa noastră. Nu suntem stat membru NATO. Nu suntem stat membru UE. În caz de armata de șaheduri și rachetele rusești fasciste vin peste Republica Moldova, noi nu avem cum să ne apărăm. Eu chem majoritatea mea parlamentară să se întrunească într-o ședință de urgență și să voteze imediat unirea Republicii Moldova cu România, până în frontiera controlată pe Nistru. Napoleon spunea, d'abord on s'engage puis on voit. Mai întâi ne angajăm, mai întâi facem ceva și după aia mai decidem ce facem cu teritoriul de dincolo de Nistru. Asta a fost așa o digresiune. Doamna Maia Sandu, iată, asta ar fi garanția că dumneavoastră veți avea monumente pe multe sute de ani înainte în toate localitățile din România și din Republica Moldova. Asta ar fi un apel istoric. Asta ar fi o decizie istorică. Dar discursurile frumoase, întâlnirile cu alții lideri europeni și așa mai departe, asta este diplomație, doamnă. Dar noi am intrat în era războiului. Iar pe timp de război, deciziile trebuie să fie corecte, vizionare și în favoarea cetățenilor. Din păcate, nu toți cetățenii Republicii Moldova înțeleg faptul că Kremlinul nu glumește. Din informațiile pe care le am din partea colegilor, foștilor colegi care merg în campanie electorală, oamenii mi-au spus că, de exemplu, la nordul Republicii Moldova, la graniță cu Ucraina, cetățenii moldoveni îl așteaptă pe Putin. Acel cetățean moldovean care îl așteaptă pe Putin și care votează partidele rusești trebuie să înțeleagă următoarele. Lumea rusă înseamnă moarte, înseamnă distrugere, înseamnă bombardament, înseamnă să trăiești fără condiții civilizaționale, să nu ai apă, să bei apă din băltoace, să faci caca în săculeți și să-l arunci pe geam, așa cum fac locuitorii Donbasului, acolo unde a venit cizma rusească. Asta înseamnă lumea rusă. Să-ți fure copiii, să-i trimite în gulaguri de rusificare forțată și apoi, atunci când vor crește, să-i trimite cu arma în mână, să moară în tranșee pentru cucerirea altor teritorii. Aceasta este lumea rusă. De-aia atunci când partidele rusești pe care PAS, din păcate, nu le-a scos din cursa electorală, dar ele vin să vă spună prostii, vă rog să puneți acest video și să vă dați bine seama ce înseamnă lumea rusă. Dragi privitori, aici finalizez ediția Ochiul Inteligent, cea de-a 81-a ediție. Suntem azi, 10 septembrie, suntem la Chișinău. Eu vă doresc o zi
trează în primul rând, o zi liniștită, cu pace, dar romanii spuneau, si vis pacem parabellum, dacă vrei pace, pregătește-te de război. Iar noi, românii și toți cetățenii din Republica Moldova, că se numesc moldoveni, găgăuzi, ruși, ucraineni, dacă până în prezent rămân aici, locuiesc aici și nu au plecat să-și ia geamantanile și să plece dincolo de Ural, trebuie să înțeleagă. Doar unirea Republicii Moldova cu România până în frontiera controlată administrativ pe Nistru este viața noastră, salvarea noastră, este posibilitatea de a mai apuca în această lume zile cu soare, cu pace și cu prosperitate. Așa să ne ajute Dumnezeu.